Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriză. Bun, a început citirea. Un stres aici pe care îl aveți voi în plan personal, vă faceți tot felul de gânduri. Diavolul, regina de bâte, asul de monede. E o perioadă în care îți dai ca o resetare. Văd aici un nou început din punct de vedere profesional, din punct de vedere financiar. Poate să fie vorba și despre o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe ideea de pasiune, pe ideea de creativitate. Mai văd aici și o conexiune foarte puternică, fie cu zodia Capricorn, fie cu zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Mai văd aici, bineînțeles, faptul că te afli într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe o pasiune pe care o ai. Fie unii dintre voi vreți să vă deschideți o afacere, fie pentru alții pur și simplu sunteți într-o perioadă în care vreți să trăiți la plus infinit, vreți să vă bucurați de tot ceea ce aveți. Mai văd aici și o concentrare foarte puternică pe ideea de relație, da? Pe ideea de iubire. Diavolul aici poate să reprezinte și o dependență foarte puternică, fie față de cineva, fie poate să fie vorba despre o dependență foarte puternică din punct de vedere financiar. Aici mai poate să fie și o atracție foarte puternică pe care o ai. În plan personal avem 9 de spade, deci cineva e foarte stresat aici, își face tot felul de gânduri, tot felul de idei, poate să fie și un moment în care tu te stresezi foarte mult în legătură cu familia, cu prietenii, cu dragostea, cu oamenii din jur. Ce mai văd aici e vorba de o perioadă în care parcă începi să, nu știu, poate să te simți puțin copleșit, dar pentru alții simt că parcă aveți pe cineva care vă stresează în jurul vostru. Moartea, o conexiune cu un scorpion. Deci aici eu văd că se finalizează stresul, se rezolvă ceva legat de bani, legat de o bancă, fie rezolvați ceva important legat de sfera materială, la modul general vorbind. E un personaj care are niște încurcături pe aici și care cumva vi le lasă vouă în brațe să le descurcați, să le rezolvați. Hai să vedem. 9 de spade. Ei, avem așa, împărăteasa, asul de cupe, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pentru tine văd aici că e un stres pe care l-ai, fie legat de o responsabilitate care ține de viața privată. Și aici poate să fie vorba de familie, prieteni, iubire. Pentru alții simt aici un oarecare stres pe care îl aveți în legătură cu o femeie importantă din viața voastră. Este o femeie mai sensibilă din fire, pentru unii poate chiar așteptați un răspuns important legat de un copil sau legat de un proiect. Pentru unii, nu știu, poate e o perioadă în care, dacă sunteți părinți, e o perioadă mai aglomerată, mai stresată, mai stresantă. Hai să vedem moartea ce spune. Marele preot, o legătură cu zodia Taur. Cineva finalizează aici cu un examen. Da? Poate pentru unii este și despre a afla despre finalizarea unei relații. Este și un moment în care văd aici că se iau niște hotărâri importante în plan financiar. Poate știu eu o persoană care te lămurește fie pe tine, fie pe ceilalți. 10 de bâte avem aici. Poate să fie și un moment mai aglomerat pe care eu îl văd în viața ta. Deci o perioadă în care ești mai aglomerat sau mai aglomerat. Mai vreau o carte. Doiul de spade. Văd aici o lipsă de comunicare pentru tine. Tot doiul de spade în plan personal poate să reprezinte și
faptul că cineva are de luat o hotărâre. Este o hotărâre foarte grea, să știți, dar ce mai văd eu în următoarele 24 de ore e că se poate finaliza ceva. Văd o persoană care acționează greu, o persoană care se mișcă greu, cineva care nu vrea să învețe ceva anume. Uite, avem 3-ul de spade. 3 de spade, 8 de spade. Da. Cineva aici care se simte blocat. Da? E o persoană blocată. Poate pentru unii e ceva legat de o obsesie a unei persoane, pentru că văd și așa ceva. În continuare, hai să vedem. Avem așa asul de spade. Asul de spade, uite, vorbește despre o decizie importantă din punct de vedere profesional. Poate să fie un program nou pe care ți-l faci, poate pentru alții asul de spade poate să reprezinte și un adevăr pe care îl aflați. Tot asul de spade, bineînțeles, poate să reprezinte și o veste bună care apare. Avem magicianul, da? O legătură cu zodia Gemeni, zodia Fecioară. E ca și cum îți lipsea acea idee, îți lipsea acea claritate mentală, lipsea un anumit element, iar acum cu magicianul văd aici că tu dai startul unui proiect nou. Poate să fie și o mică perioadă în care ai mai mult spor în ceea ce faci. Unii poate ați luat și o decizie aici legată de bani. Mai văd. Hai să vedem asul de spade. Ce spune? 9 de monede, da? Deci o decizie bună legată de bani, deci primiți bani, dați bani la rândul vostru. 9 de monede, bineînțeles, poate să însemne și o stabilitate foarte mare din punct de vedere financiar. Cavalerul de spade, ia uite. Cavalerul de spade, deci aici eu cred că e vorba de o persoană mai dură din fire. Da? Poate să fie vorba despre o persoană mai ascuțită la limbă, mai dură. Hai să vedem, magician. 4 de monede. Cu magicianul. Un personaj încăpățânat, un personaj mai dur din fire, cu care ai de-a face. Lumea avem aici, o eliberare. E o persoană care îți poate da o veste bună legată de străinătate, o veste bună legată de un drum. Regele de bâte, 8 de monede. O conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru unii, ce mai simt aici, e vorba de un personaj foarte energic, foarte glumeț, cineva care lucrează foarte intens sau este o persoană foarte creativă pe partea asta de muncă. Aici așa văd, e ca și cum pui bazele unui proiect, pui bazele a ceva. Și uite, avem 2 de monede, 5 de spade. Aici poate să însemne și că primești bani, dar ai de dat bani la rândul tău. Atenție la o persoană care poate profita din punct de vedere financiar de tine în următoarele 24 de ore. Un personaj așa mai petrecăresc din fire, care ia lucrurile în... cumva nu ia lucrurile în serios. Ce mai văd aici? Uite, un pachet, un colet, ceva ce primești. Surpriza în toată povestea asta e 7 de spade, 6 de bâte. Surpriza are legătură cu cineva care trădează, cineva care minte, cineva care amână, cineva care își urmărește interesul. E ceva legat de o decizie oficială, e ceva legat de... o situație cu care e posibil să nu te mai fi întâlnit până acum.
Cineva trădează, nu știu, poate în legătură cu o nuntă, o logodnă, o petrecere, cineva evită. O persoană mai mincinoasă. Uite, avem 7 de bâte, 6 de bâte. Da? Deci aici este vorba despre o persoană mai, cum să zic eu, mai stăpână pe sine. Este vorba și despre o persoană foarte energică, doar că e vorba de un personaj care își cam urmărește interesul. Cineva care profită de o anumită poziție în care se află, ca și cum cineva care se vede undeva la putere deja începe să se manifeste. Hai să vedem, 4 de bâte. 4 de spade, pajul de cupe. Da? Deci poate să fie aici, nu știu, poate o vestă pe care o primești de la un copil sau o invitație pe care o primești. Dar, repet, aici e cineva care își urmărește pur și simplu interesul. Cineva care a trădat la o petrecere, la un eveniment. Uite, avem 8 de bâte. Surpriza poate avea legătură și cu niște discuții pe care le ai cu cineva. Discuții din astea directe, tranșante. Cineva recunoaște ceva anume. Puterea, o legătură cu zodia Leu. Deci o provocare aici care apare, dar, repet, are legătură cu cineva care a trădat în dragoste sau trădează în dragoste. Interesant. Hai să vedem ce zice acest oracol. Oracolul vorbește despre o întâlnire, deci a întâlni pe cineva nou, a planifica o întâlnire, a privi, da, ochelari de soare, deci cineva care e ascuns, cineva care își ascunde privirea sau cineva care îți evită privirea, poate să fie și o întâlnire pe ascuns, iar apoi avem securea, da, o separare, o despărțire, a opri un pattern. Surpriza poate avea legătură cu ceva ce afli tu, legat de o petrecere, legat de o întâlnire. Și tocmai acest aspect va determina un sfârșit. Cineva căruia, nu știu, parcă este teamă de a-și asuma o responsabilitate. E cineva căruia este teamă să nu fie abandonat. Cineva care spune că face și nu mai face. Cineva cu măști, da? Cineva cu mască pe față. Deci o persoană falsă. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Surpriza, uite, poate avea legătură cu cineva care face un drum important, iarăși. Sau o persoană care face niște schimbări în viața sa, pot fi schimbări oficiale, pot fi schimbări importante, însă, în același timp, ce văd eu aici, e și cineva care poate întâmpina niște dificultăți. Dar, în același timp, și o persoană care e pregătită, cumva, să spună un adevăr. Ia să vedem ce spune acest oracol. Da, momentan e foarte supărat, foarte gelos, că nu mă joc cu el și fac filmare. Fac citire. Na, bani pe neașteptate. Uite, unii e posibil să primiți niște bani, da? De acolo de unde vă așteptați mai puțin. Uite, poate să fie ceva legat de o instituție, de o haină de stat. Foarte nervos. Poate să fie, uite, cineva care are ca o povară, cineva din familie, da? Cineva care are probleme financiare. O persoană care nu știe cum să-și rezolve poate anumite probleme. Cineva care vrea să pară cine nu este. Și văd aici și o femeie care îți poate da niște vești de îngrijorare. Deci femeia asta se poate îngrijora. Da?
Și avem din nou o persoană falsă. Deci surpriza e această persoană falsă, care a trădat sau care trădează sau care se scapă și spune ce are pe suflet, spune ce are în minte. E și cineva căruia nu prea mai merg riscurile, da? Cuiva nu-i mai merg aici hoțiile. Cuiva nu-i mai merg hoțiile, asta văd eu clar. Hai să mai vedem și un mesaj de la îngerii romantici. Să vedem. Te poți gândi la o întrebare, să vedem ce răspuns îți oferă. Ia să vedem. În următoarele câteva luni. Da? Deci aici poate să fie ceva de durată. Avem. Da. Și în legătură cu surpriza, uite, e ceva ce presupune un an, da? Fie un an de așteptare, fie mai durează un an de acum înainte, dar îngerii spun foarte clar că există ceva mai bun de atât și asta e surpriza, că o să ți se arate faptul că cineva nu e potrivit și o să ți se arată faptul că există ceva mult mai bun de atât. Și e ca și cum, văd aici că după vestea aceasta e posibil să îți revii dintr-o problemă emoțională. Deci după ce vei afla, uite, vei reconsidera o persoană, o situație, vei acționa diferit, poate. Hai să vedem ce zice și oracolul tău. Tare supărat emoțional, gelos. Ce surpriză asta cu minciuna asta? Ce cu minciuna? Avem așa, anotimpul de toamnă, femeie în vârstă, apoi avem zodia Scorpion, cu mesajul tranziție mare, schimbare, iar apoi avem inițiala P cu mesajul piedici. Deci surpriza aici poate avea legătură cu o dezvăluire, da? A cuiva. Poate are legătură cu o femeie, cu o schimbare foarte puternică. Mai iau un ultim mesaj. Da, și avem așa. Chakra 4 cu mesajul siguranță. Iar apoi avem luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn, cu mesajul bani mulți. Deci surpriza aici are legătură cu cineva care a mințit, în legătură cu bani, în legătură cu o femeie, cu ceva vechi sau o instituție cu nume feminin. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Noi vă mulțumim pentru prezență, vă îmbrățișăm cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.